Bună dragilor și bine ați venit la previziunile pentru vineri 19 iunie. Este o zi cu soare, cu multă energie, este o zi despre pasiune, dar poate să fie și o zi cu provocări, atenție foarte mare pe orgolii și atenție pe tot felul de atașamente posesive în ziua de vineri, atenție pe tot ceea ce ține de ideea de control. Acum putem să controlăm în primul rând gândurile noastre, reacțiile noastre, ceea ce se întâmplă în jurul nostru e mai complicat așa, dar poate să fie și o zi în care să avem curajul necesar să facem ceva ce ne place. Însă, vedeți că ziua de vineri, în prima parte, cel puțin, vine și ne atenționează, da? Să nu luăm lucrurile la modul personal. În prima parte a zilei de vineri, posibil să ne facem planuri de distracții, de petrecere, de weekend, dar a doua parte a zilei de vineri vine cu intrarea lunii în semnul Fecioarei și de acolo luna face și quadratură cu Uranus, face și conjuncție cu nodul sud, opoziție cu nodul nord și undeva vineri spre seara trebuie să fim puțin prudenți pe critică, pe reacții emoționale și pe a trata lucrurile superficial. Da? Am făcut un video, nu știu dacă l-ați văzut, în care trag un semnal de alarmă pe tot ceea ce ține de informație în luna iunie și respectiv iulie din anul 2026. Da? Dacă suntem atenți, e ok. Da? E ok, ne ferim. Putem să vedem în schimb în jurul nostru oameni care tratează anumite lucruri superficial, care nu se uită în profunzime pe un mesaj. Da? Și aici mă refer în general, că e vorba de un mesaj pe care l-ai primit de la muncă, că e vorba de un mesaj în dragoste, că e vorba de viață în general, da? Sau zona aceasta de online. Aici trebuie să fim foarte, foarte atenți, pentru că e posibil, nu știu, să fie undeva o știre, să zic, da? Și se citește pe diagonală, doar două cuvinte, de acolo se răstălmăcesc și mai vine altcineva, își dă cu părerea și după aia iese, da, e ca la telefonul fără fir, da? Se vrea să se livreze o informație și ajunge cu totul și cu totul alta. Și chiar și ziua de vineri, să știți că vorbește despre acest aspect. Așa cum știți, Mercur se pregătește să intre în mers aparent retrograd. Da? Acum e perioada așa de trecere, însă chiar și așa să știți că se simte. Da? Să știți că se simte și, repet, poate să fie, uite, o zi de vineri, revenind așa, în care să ne vedem propria noastră strălucire. Poate să fie o zi de vineri care ne invită să ne luptăm cu anumite instincte pe care le avem, da, teritoriale, tot felul de instincte din acestea animalice, până la urmă că suntem și trup, suntem și suflet, asta e viața. Nu e despre a le anihila, ci este despre a lucra cu ele. Da? Este despre a lucra cu ele. Poate să fie și o zi de vineri cu multă pasiune, în egală măsură, dar și o zi în care ne găsim acea forță interioară. Da? Mi se cere să mai lăsăm puțin controlul deoparte, pentru că este o perioadă în care ni se cere să ne mai ascultăm puțin și acel copil interior și, de ce nu, e o perioadă cu multă creativitate. Da? Ziua de vineri vorbește și despre creativitate, printre altele, chiar dacă, repet, vineri spre seară e un moment acolo cu un puternic impact karmic, da? Iar undeva după 12 noaptea, în noaptea de vineri spre sâmbătă, Chiron va intra și el în Taur, da? Și Chiron aduce oarecare vindecare, dar poate să aducă și probleme în egală măsură, da? Pe tot ceea ce ține de siguranță, pe tot ceea ce ține de bani, pe tot ceea ce ține de alimentație, resurse și așa mai departe. Bun, cam atât în mare parte. Vă invit să intrați pe aplicație, să vedeți exact ce se întâmplă pentru zodia voastră. Acum scrie și pe site la fiecare video că îl puteți vedea în aplicație. Da? Vă aștept cu drag acolo. Am început să pun și filmările pentru luna iulie, partea de tarot, așa că stați aproape. Hai să vedem ce spun și frunzele de ceai, dacă tot suntem aici. Bun, avem cuibul, o emoție foarte puternică, iubire pentru familie. Iubirea pentru familie este foarte importantă pentru tine, iar apoi avem a relaționa sau a comunica cu un bărbat. Poate să fie și o zi de vineri în care ne concentrăm foarte mult pe stabilitatea noastră emoțională, pe familia noastră, pe rădăcinile noastre și la bază avem așa osul dorințelor. O dorință este garantată, da? O dorință se îndeplinește.
Bun, dragilor, cam atât în mare parte. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile. Nu uitați să intrați pe aplicație să vedeți ce se întâmplă pentru zodia voastră în ziua de vineri și dacă vreți, încă sunt valabile și previziunile pentru luna iunie. Le găsiți tot pe aplicație, le puteți vedea gratuit acolo și de asemenea vă invit și la previziunile pentru această săptămână, că mai avem evenimente, mai avem în weekend intrarea lui Chiron în Taur, avem quadratura la grad exact între Uranus în Gemeni și axa nodurilor lunare și avem și solstițiul de vară, intrarea soarelui în semnul racului, care în acest an e mai diferită așa. Bun, vă iubim, vă îmbrățișăm da? Și vă dorim o zi de vineri cât mai luminoasă în suflet. Și nu uitați că e bine ca în ziua de vineri să onorăm atât partea materială din noi, da, cât și partea aceasta spirituală și să găsim acolo niște limite. Și încă o dată, atenție foarte mare pe partea de informație în perioada aceasta, pentru că se pot isca tot felul de drame din nimic. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă doresc să aveți parte de o zi de vineri cât mai frumoasă.